2. Deșteaptă-te române din somnul cel de moarte, în care te treziră, Marinar de prestigiu, se bate cu corupția. Este singur împotriva gropilor din București. Aruncă în aer flota dintr-o lovitură și speră să-i crească părul într-o bună zi. Traian, nume de cod Pletosul. Aș vrea să-mi spuneți cine a scris versurile imnului național și să-mi recitați imnul național al României. Deșteaptă-te, român. Anton Pan ce? A scris versurile imnului național. O bilă neagră pentru vers. Anton Pan a scris muzica imnului național. Da. Andrei Mureșanu a scris corect versurile. Rușinica, aoleu, e groasă și un manual cu imnul României în limbaj morse îi se acordă lui Traian. Nume de cod Șintăbată Pletosul.